Salut, eu sunt Ari și astăzi vom face iar o comparație între un outfit de 100 de euro și unul de 15.000 de euro. Între unul de 100 de euro și unul de 15.000 de euro. Suntem din nou... Ce? Sau 10.000. Sau 10.000. Sau 10.000. Suntem aici cu Zbâr, ca de obicei. Salut! Știu că am dat greș cu videoul trecut, în care nu prea se auzea bine pentru că am dat eu muzica mai tare. Vă promit că de data asta voi face totul să iasă ca la carte. Prima oară o să facem un outfit de 100 de euro din H&M. Zbâr va alege hainele ca de obicei. Să mergem pentru că am cam înghețat de frig afară. Și să lăsați comentariul care vi se pare că arată mult mai bine, cel de 100 de euro sau cel de 10-15.000 de euro, încă nu ne-am hotărât. Așa, prima oară să alegem niște blugi, zic eu. Mamă, deja o pereche de blugi de fix cât aveai tu bugetul data trecută. Hai, luăm 450 de lei, să zicem, da? Blugii ăștia sunt 90 de lei. Tu ce mărime porți? Habar n-am. Skinny, skinny sau ultra skinny? A, uite, ăștia cred că-s forță. 32? Crezi? Ia. Nu știu cum încap ăștia. 30? Ok, luăm pe ăștia, dar nu știu dacă se mă încapă. A, uite, astea ăștia. Deci avem până acum perechea de blugi care cât costă? Să zicem că sunt tot 90 de lei. Nu chiar te. Avem deja perechea de blugi, costă 90 de lei, să ne mai uităm să vedem ce mai alegem. Hanoracul ăsta chiar mișto. Da, ok, deci să luăm și acest hanorac și o să luăm, deci tu ai purta un M, dar o să luăm undeva la un L sau XL. Uite, L, ca să fie așa mai oversize, știi ce zic? Să luăm pe ăsta L, ia stai să văd. Da, e forță, să luăm pe ăsta L, deci 90 cu 90, 180, mai avem ceva de tras de aici până să terminăm outfit-ul ăsta. O jachetă. Da, cred că trebuie să luăm o jachetă ca să se îmbine. Sunt mai frumos la preț, de fapt. Poți să iei și un tricou negru, gen să vină pe sub. E unul mai scump, așa repede, să mai facem din buget, că nu cred că ne mărcăm de 100 de euro de aici, să mor dacă te vin. L-am pierdut iar pe Zbâr. Ăla, da. Sunt mai scump, dar degeaba că tot așa arată. Băi. Asta chiar e forță. Cât costă? 100 de lei. 100 de lei. Ok, deci ne-am hotărât să schimbăm hanoracul și am găsit unul mai frumos, adică acesta, care e și puțin mai scump, e 99 de lei, dar tot ne încadrăm. Hai să luăm un oversize, am numai S, S, M, M, M. Ia, stai să pun așa pe tine. E ok, luăm ăsta, deci avem 190 de lei. Hai să luăm un tricou. Stai că astea sunt inele. Da, mă, lasă-le pe la Ah, v-am făcut. Mergi? Da. Luăm și un tricou simplu de layering, costă 30 de lei, am ajuns la 220 de lei, cred că putem chiar să ne încadrăm în 50 de euro. Facem în 50 de euro? Nu știu, vezi și tu. Nu văd încălțăminte. Asta nu văd. Încălțăminte? Da. Încălțăminte nu știu dacă au. Nu, nu au încălțăminte. Păi ziceam că ar trebui să fie acolo. Și alegem și o curea.
Gureaua mai este 60 de lei, cât aveam 230 sau 220? Habar n-am, nu știu. 220, deci 280 avem acum. Șapcă. Băgăm și o șapcă asta cu Tokyo, e destul de drăguță. Ia, hai să vedem că costă 40 de lei, deci... Deci luăm două. Nu, stai, nu e 23 de lei, mi se pare. 320, nu, e 40 de lei, scrie pe ea. Ah. Deci 320 de lei avem până acum. Adică o geacă și atâta. Și ăștia-s banii. Da. Deci e prea mulți bani din clip, că și că mai pe cum ai copyright. Uite cum te-ai pe ăștia. Mamă, nu, dar din piele. Ai din piele? Da. O luăm pe asta, e șer din piele care este 230 de lei. Ai trecut peste, ai trecut peste, nu se poate. Luăm altceva. 160, asta rămâne în buget. Hai să luăm și o... puțin Versacus. A căzut cureaua. 160 M. 160 de lei, cred că am ajuns perfect la bugetul nostru. Hai să le probăm. Am primit hainele de la Zbăr, acum o să le probez și vedem ce iese. Hai, dispar de aici. Cam așa arată outfit-ul ales de Zbăr. Mie sincer nu prea îmi place. Nu, lasă tricoul ăla în jos. Nu, pardon, lasă hanoracul peste tricou. Așa? Nu știu, sunt foarte incomode. Nu știu dacă pe bune? Nu jur, nu știu, uite cum stau jos și zici că am venit de la Cules. Scrieți în comentarii dacă vi se pare că arată mai bine rotarul îmbrăcat așa, sau cum e el îmbrăcat de obicei, sau cu outfit-ul mai scump. Nu, mă, nu, ține-o pe asta cum trebuie. Nu, normal, așa. Dar stă la cu șapte, zici că vând biletă la ce? Așa, acum ne vedem direct acasă unde să probeze hainele alea scumpe și să scrieți voi în comentarii care vi se pare că arată mai fain. Astea ieftine sau alea scumpe. Pune mâna. Pune aici. Hai încă o dată. Nu, șapca. Am venit și acasă, l-am lăsat pe Zbăr și acum mergem să facem outfit-ul de 15.000 de euro sau 20.000 de euro, nu știu cât o să iasă normal, dar v-am pus două variante, să știți cum este. 15.000 sau 20.000 de euro. Haideți să mergem să-l facem repede, că n-avem timp. Acesta este și outfit-ul de 20.000 de euro bară dolari. Este undeva la 21.000. Cred că o să vă pun pe ecran fiecare preț la fiecare articol în parte. Haideți să începem prima oară cu Adidas și de la Balenciaga Triple pe care ați văzut și în clipul anterior. Sunt undeva la 995 de dolari. Blugii de la Red House undeva la 243 de euro, nu mai țin de sigur. Avem hanoracul de la Palm Angels undeva la 441 de euro. Oricum o să aveți în dreapta-stânga undeva sus poză cu articolul și cu prețul. Acest minunat tricou de la Versacus, care și ăsta e vreo 330 de dolari, dacă nu mă înșel. Ce mai avem? Și avem, haideți să uităm aproape, articolul care va face tot outfit-ul de 20.000 de dolari, care va trece peste. Ce mai avem? Brățara, asta nu știu, cred că e de până în 10 milioane, până în 1000 de ron. Oricum ăsta a fost outfit-ul de 20.000 de euro, 20.000 de dolari. Eu am fost tare, nu uitați să lăsați un like dacă v-a plăcut, să lăsați un comentariu cu ce outfit vi se potrivește mai bine, să dați un share, să vadă și prietenii voștri. Ce mai avem? Share. Deci, și un subscribe să fiți alături de mine, să fiți la curent cu tot ce postez, să apăsați și pe clopoțelul ăla de acolo. Ne vedem data viitoare cu alt vlog mișto, vă pup!